și la fel, și ea și-a cerut scuze de la mine pentru ce a făcut. Eu mi-am cerut scuze nu că a pus mâna pe iubitul meu, ci că... Era și cu asta bă, dar zic. nici n-avea sens ce a zis, că a venit tine și a cerut scuze. Pentru ce? Păi asta mi-au scris oameni. Pentru ce ți-ai cerut tu scuze? De ce ești așa drăguță? Zic, da, sunt drăguță, dar nu, în cazul ăsta nu am fost drăguță că... Drăguță, dar proastă. Da, asta zic. Gen, nu pentru asta mi-am cerut scuze. În fine. Da. Da, mă bucur că am clarificat aici. Da. Și eu ca Șelice, mă bucur că am clarificat aici. Bă, acum vă mulțumesc. Nu, mai era ceva, am văzut în comentarii într-una că zice cineva, mamă, Maxim, mă bucur că a câștigat. Se zice într-una că e leak la câștigător. Eu mă bucur, știi că oamenii zic asta. Eu știu adevărul, dar e chestia, știi care ei zic asta cu Maxim pentru că a zis zbâr într-un vlog. Exact, să clarifici. Exact, de ce ei au de multă încredere în zbâr? Zici că zbâr era cameraman la basă. Și el, băie, zbâr știe, mă, adevărul, că n-are cum să... Adică zbâr știe de la Adrian, care i-a zis că a câștigat unul cu o voce specială, înțelegi? La modul ăla, adică eu apreciez, dar nu știu cum să zic, că, na... Înțelegi ce zic? E ca și cum a zice acum, că bă, în fine, nu mai vreau să zic. Dar asta zic, de unde încrederea pe zbâr, știi? Adică de ce aveți încredere că zbâr știe adevărul? Că e prieten cu Shelly și au zis că bă, trebuie să știe. Păi nu mai e, tocmai asta e o problemă, că nu mai e, adică ar putea oricând adică sunt, dar nu mai sunt ca și cum este zbâr cu Shelly și ok. Da, deci asta zic Păi atunci chiar nu văd niciun motiv. Păi asta zic, online e câteodată o ia foarte ciudat, știi? Pe niște căi ciudate și crezi niște oameni. Dar oricum e bine, dacă eu sunt așa, o să vad acolo. Da. Toată lumea vă respectă. Respect, Costi, respect. Respect și noi pe ei. Respect. Da, gata. Pe toată lumea. Acum termin din nou. Bă, bune, gen, am numai